Auzim foarte des formula am obosit. Creierul obosește, domnule profesor? Creierul necesită odihnă și dintr-o dată, dacă observați, sunt două feluri de oboseală. Oboseala este după o zi întreagă de lucru în care ai făcut o grămadă de activități, în care ai vorbit, ai scris, ai condus, ai luat decizii, ai ascultat pe alții și așa mai departe. La sfârșitul zilei simți că ești epuizat. Este oboseala fiziologică. El cere, lăsați-mă să mă odihnesc, zice, și cere, și cere odihnă. Alta este în care asupra vin bombardările. În continuu, încă un e-mail, încă un telefon, încă ceva, și este o bombardare a creierului. Aici este cu totul altceva. Trebuie să rezistăm cu toții în fața acestei bombardări, să le selectăm. Acest creier, am spus, dacă este suprabombardat, nu poate funcționa. Pentru că celula nervoasă sau grupul de celule recepționează informația. Trebuie să-i dea un răspuns. Se mobilizează pentru acest răspuns. Dar pentru asta creierul trebuie să funcționeze și să fie odihnit. Și celula nervoasă cere odihnă. Și ca se poate odihni, să se poate reface. Să comparăm celula nervoasă cu o structură umană. Trebuie și structura umană și celula curățată, spălată, dacă vreți, parfumată, să-i dai să mănânce, să-i dai apă. Apă, eu pledez pentru apă alcalină, să iasă la plimbare, vorbesc de celulă ca și organism uman, să se aerisească, să aibă aer curat, că atunci și celula poate să meargă această bijuterie, celula nervoasă, altfel nu poate. Și o celulă s-a dovedit că poate să aibă până la 10.000 de legături cu alte celule. Puterea inteligenței nu constă de câte mare este capul. Puterea inteligenței sau volumul cerebral. Puterea inteligenței este câte conexiuni cerebrale ai, se numesc sinapse. Și atunci pui în activitate cu o putere de capacitate. Imediat adun toate ideile, le dai drumul prin sinapse și reușești să faci sinteza lor și decizia. Aici este situația.